Solid. În urmă cu doar o oră, Călin Popescu-Tăriceanu a anunțat că nu este de acord cu remanierea ministrului ALDE Viorel Ilie. Rodi Catrică ne spune care sunt condițiile președintelui Senatului pentru a-l susține în continuare pe președintele PSD. Așadar, Liviu Dragnea pare încolțit înaintea confruntării decisive din Comitetul Executiv. Baronii PSD întorc armele, în timp ce Klaus Iohannis este trup și suflet de partea premierului. Cel mai probabil, liderul social-democrat va fi obligat să accepte necondiționat cererile lui Mihai Tudose. Acesta vrea să scape din guvern de cei trei miniștri cu probleme penale, dar și de alții apropiați ai lui Dragnea. Tatiana Lipkin are ultimele date despre această ședință. Bun găsit, Tatiana, te ascultăm! Găsit, la această oră trebuie să înceapă ședința Comitetului Executiv al PSD. Deocamdată nu a ajuns la această ședință și liderul PSD, Liviu Dragnea, nici Călin Popescu-Tăriceanu. Sunt așteptați ambii să apară din minut în minut. În schimb, a ajuns deja ministrul delegat pentru fonduri europene, Rovana Plumb, care nu a vrut să spună dacă i s-a cerut să-și depună demisia sau dacă va face acest lucru în cadrul ședinței Comitetului Executiv. Însă s-a lăudat cu performanțele ministerului pe care îl conduce, a spus că a reușit să atragă fonduri europene și nu este de acord cu declarațiile premierului Mihai Tudose. Totodată a ajuns aici la sediul PSD și Răzvan Cuc, un alt ministru care ar putea să fie remaniat astăzi. El nu a făcut declarații. Așadar, pe de o parte, premierul Mihai Tudose dorește să schimbe miniștrii cu probleme penale. Pe de altă parte, acești miniștri sunt susținuți de coaliția de guvernare. Iar dacă acești miniștri nu vor fi remaniați, premierul Mihai Tudose susține că își va da demisia. Se pare că acest scenariu nu este agreat de liderul PSD, Liviu Dragnea, în condițiile în care președintele țării, Klaus Iohannis, a spus că dacă acest lucru se va întâmpla, dacă și guvernul Tudose va cădea, atunci își va pune serios întrebarea dacă Partidul Social Democrat are competențele necesare pentru a guverna. Trei miniștri sunt pe lista remanierii, Sevil Șaede și Rovana Plumb, vizate în dosarul Belina, dar și Viorel Ilie. Așadar, în câteva minute începe ședința, iar liderii coaliției de guvernare sunt așteptați să ajungă. Eu cred că premierul e de bună credință și dorește să aibă o echipă performantă. Pe de altă parte, și românii și eu, după aproape un an de la câștigarea alegerilor, așteptăm ca PSD-ul să vină cu niște rezultate tangibile pentru români. Și dacă e nevoie de o remaniere pentru a obține așa ceva, atunci remaniere să fie. Mihai Tudose are un aliat puternic în războiul cu Liviu Dragnea, nimeni altul decât președintele Klaus Iohannis. Liderul de la Cotroceni a pus presiune pe PSD pentru a accepta remanierea cerută de Tudose. Iohannis a amenințat că nu va mai accepta să numească un alt guvern social-democrat în cazul în care Dragnea s-ar gândi să repete scenariul Grindeanu. Dacă și acest guvern ar cădea, atunci cu siguranță ar trebui să îmi pun întrebarea la modul extrem de serios dacă PSD-ul ar mai avea capacitatea să guverneze. Deocamdată nu suntem în această situație. Chiar dacă nu va mai numi un guvern PSD, Iohannis a exclus o revenire la tehnocrați. În schimb, a lansat un nou atac la adresa penalilor din guvern. Nu mă interesează dacă primesc demisii sau demiteri. Important este să există o echipă guvernamentală care nu are probleme de integritate. Persoane cu probleme penale nu au ce căuta în primul rând al funcțiilor statului. Iohannis a recunoscut că nu a mai vorbit cu liderii coaliției, asta în contextul în care s-a întâlnit deja de două ori cu premierul Mihai Tudose într-o singură săptămână. Ați vorbit cu Liviu Dragnea în ultima perioadă de când a izbucnit acest nou scandal? Nu am vorbit cu ei în ultimele zile. În tot acest timp, Călin Popescu-Tăriceanu își vede propriul interes, liderul ALDE nu are nimic împotriva remanierii cerute de Mihai Tudose, cu o singură condiție însă, să nu se atingă de ministrul propriului său partid. Președintele Senatului nu a ratat ocazia de a lansa un nou atac la adresa DNA. Tăriceanu i-a acuzat pe procurori că vor să facă guvernul. Rodica Tilic are mai multe detalii, te ascultăm, Rodica, bun găsit!
Bun găsit tuturor! Liderul ALDE a argumentat poziția partidului prin faptul că a fost deja dat un vot în Senat, un vot de respingere față de începerea urmăririi penale pentru ministrul Viorel Ilie, așa că o decizie în acest sens a fost deja luată, însă totodată Călin Popescu-Tăriceanu a menționat faptul că este dreptul premierului de a cere remanierea anumitor miniștri. Ei bine, în acest context nu a ezitat totuși să acuze Direcția Națională Anticorupție cum că dosarele pe care le deschide pun sub semnul întrebării statul de drept. Călin Popescu-Tăriceanu, președintele ALDE, a anunțat în continuare că formațiunea pe care o conduce își menține decizia de a-l susține pe ministrul Viorel Ilie, vizat de DNA, deși premierul Mihai Tudose a afirmat că vrea ca miniștrii cu probleme penale să fie remaniați. Întrebat dacă ALDE va ieși de la guvernare în cazul în care premierul îl remaniază pe Viorel Ilie, Tăriceanu a afirmat că Tudose trebuie să înțeleagă argumentele ALDE. Trebuie să vă spun că și colegii mei și eu considerăm că este dreptul primului ministru ca pe baza analizelor pe care le face să propună, dacă este necesar, remanierea guvernului. Este dreptul oricărui ministru. Reacția lui Călin Popescu-Tăriceanu vine după scandalul celor trei miniștri care ar putea fi demiși din guvern. Liderul ALDE nu a ezitat și a criticat și de această dată instituția condusă de Laura Codruța Chioveși. În ultima perioadă au apărut atât de multe informații și dovezi care dovedesc abuzurile săvârșite de unii din cei care lucrează în cadrul DNA, de colaboratorii doamnei Chioveși, încât ne întrebăm care mai este respectul pentru lege și pentru Constituție al acestei instituții. DNA-ul și-a pierdut, aș spune, credibilitatea. Nu putem accepta ca DNA-ul să facă guvernul României așa cum îi convine. ALDE respinge ideea plecării lui Viorel Ilie din guvern. Ne menținem poziția pe care am adoptat-o și pe care sigur că eu voi comunica și domnului prim-ministru. Și nu rămâne în continuare decât să vedem ce facem mai departe. Dacă totuși premierul Tudose hotărăște să îl demită pe ministrul Viorel Ilie, iese ALDE de la guvernare? Există totuși un vot în Senat care a respins urmărirea penală, deci el nu are aceeași calitate, să zicem, pe care ar putea să o invoce ca în cazul celorlalte persoane. Și acest vot nu este numai un vot al senatorilor, este și un vot al coaliției guvernamentale. Grei PSD joacă la două capete în aceste momente. Toți au ales să țină săbile în teacă până la începerea cexului. Toți oamenii loiali lui Dragnea și-au nuanțat discursul și sunt gata să sară în barca lui Tudose. Eu sunt un om de partid și pentru mine partidul înseamnă foarte mult. Funcția de ministru mi-a fost încredințată de către partid în forul statutar. Așa că poziția mea va fi exprimată astăzi în Comitetul Executiv al Partidului. Aflată pe lista neagră a premierului Mihai Tudose, Rovana Plumb a ținut să-l contrazică pe liderul de la Palatul Victoria. Aceasta s-a agățat de votul din CEX, din urmă cu două săptămâni, atunci când au primit sprijin politic. Nu toți PSD-iștii par însă convinși să le mai susțină pe favoritele lui Dragnea. Cândva un susținător loial al lui Dragnea, Nicolae Bădălău, a refuzat să se poziționeze clar într-una dintre tabere. Un alt apropiat al lui Dragnea, care pare să joace la două capete, este Marian Neacșu. O nouă moțiune de cenzură împotriva guvernului? Eu cred că nu este cazul. Se poate pune problema unei demisii a premierului dacă nu se acceptă această remaniere? Cred că asta ar trebui să-l întrebați pe domnul Tudose. Din câte am înțeles, din ceea ce a declarat până acum spațiul public domnul Tudose, este și această posibilitate de luat în calcul. Cine este mai important pentru PSD în acest moment? Premierul Mihai Tudose sau... Pentru PSD în acest moment, ca totdeauna până acum, mai importantă este stabilitatea țării, programul de guvernare și ceea ce ne-am angajat să facem. Un lucru este clar. PSD-iștii vor să rămână la guvernare, astfel că o nouă demitere a propriului guvern pare exclusă. PSD trebuie să rămână la guvernare? Cu siguranță, da. Am câștigat alegerile și este normal să continuăm guvernarea. Și eu am nemulțumiri și le-am spus de fiecare dată în forurile statutare și nu m-am dus la emisiuni
să spun ceea ce am de afirmat și ceea ce trebuie să fie reglat și corectat în interiorul partidului. Primarul Capitalei nu a dorit să spună cum va vota la Comitetul Executiv. Vă mențineți dreptul votul de susținere pentru Sevil Shaide și Rovana Plumb dat în biroul politic? Dați-mi voie să nu vă spun opțiunea mea în acest moment, pentru că este normal să o anunț întâi în fața colegilor din Comitetul Executiv. V-am explicat doar câteva, dacă vreți, idei de principiu, iar toate celelalte, inclusiv aceste decizii, le voi spune direct în ședință și cu siguranță președintele partidului va anunța toate deciziile într-o conferință de presă. După episodul Grindeanu, nu mai e el, acum vine rândul lui Mihai Tudose să lase PSD cu ochii în soare. Ion Cristoiu face o analiză dură a jocurilor practicate la Palatul Victoria, anunțând că acesta a devenit un fan DNA, iar acum stă ca să fie mângâiat pe cap de Iohannis. De asemenea, jurnalistul devolează și un scenariu care, fără îndoială, va fi folosit ca armă în ședința PSD, care să se înceapă. În cazul în care Mihai Tudose va demisiona, Klaus Iohannis l-ar putea desemna din nou. Jurnalistul Ion Cristoiu a dat de înțeles că apropierea dintre președintele Klaus Iohannis și premierul Mihai Tudose este din ce în ce mai evidentă, iar deplasarea împreună la fabrica Ford a fost încă un semnal în acest sens. Domnul Tudose ar trebui să evite orice, mai ales astăzi, o apropiere de președinte. Nu, pentru a evita, zic eu, din punct de vedere politic, acuzația din partea liderilor PSD că, de fapt, el nu mai e al PSD-ului, ci e al Cotroceniului. Faptul că domnul Tudose s-a dus astăzi zâmbitor cu președintele, faptul că el s-a dus și acționează prin intermediul unei televiziuni prezidențiale. Potrivit jurnalistului, Mihai Tudose are șanse să fie desemnat din nou premier de către președintele Klaus Iohannis în cazul în care va fi demis. Faptul că îl mângâie acum pe cap e ceva care mie îmi scapă. Deci, din punct de vedere politic, parcă se încearcă o provocare a PSD-știlor să refuze remanierea cerută de Tudose. Faptul că astăzi domnul Tudose a acceptat și chiar e bucuros să fie identificat, să fie, nu știu dacă așa este, ca om al președintelui, că se recunoaște ce ceva neregulă. Ori o provocare așteptând ca Dragnea și ceilalți să cadă în capcană și să nu fie de acord cu remanierele, atunci el să-și dea demisia, domnul președinte îl pune din nou, poate să desemneze și atunci aș face guvernul lui cu oamenii lui din PSD. Cristoiu a mai spus că premierul Tudose a început să devină fan DNA. Tudose face elogiu DNA, domnul Teodorovici face elogiu DNA, domnul Victor Ponta e delator. Acest PSD care a câștigat alegerile și cu tema hai să punem capăt abuzurilor, că au fost abuzuri, deodată a devenit mai tefelist, mai pro-binom decât ăia din stradă. Altă dată, aliat de nădejdea lui Liviu Dragnea, Codrin Ștefănescu, se pare că schimbă macazul. Într-o intervenție la postul nostru de televiziune, Ștefănescu minimalizează conflictul dintre președintele PSD cu premierul Tudose și încearcă să-i împace pe cei doi. Codrin Ștefănescu a făcut o comparație între cazul lui Mihai Tudose și fostul premier Sorin Grindeanu. Tudose e un vechi de partid, are 25 de ani în partid, a început-o de jos, de când era tineret, o iată de tineret. Deci e alt calibru, e cu totul altceva. Este un om care în campanie a fost cu noi și în țară și peste tot, de fiecare dată, de n-ai ce te reproșezi aici. E o situație mai diferită decât aia cu Grindeanu. Secretarul general adjunct al PSD susține că partidul are doar probleme de comunicare. În ultimele luni de zile tot cu comunicarea am o problemă. Ba, am avut colegi miniștri care ieșeau cu o declarație dimineața și o modificau puțin pe la prânz. Ba, ieșea guvernul cu niște declarații de care partidul nu știa. Însă și le-am reglat în mers, ați văzut toate lucrurile astea. Aici am ajuns la punctul final și o să reglăm și această chestiune. Codrin Ștefănescu este unul dintre cei mai apropiați oameni ai lui Dragnea din leadership-ul PSD. El s-a remarcat recent prin faptul că a adus bodyguards să-l apere pe președintele PSD pe treptele partidului la Înaltă Curte de Casație și Justiție. Liviu Dragnea nu mai are nicio șansă, o spun și rivalii politici ai liderului PSD. Fostul ministru Elena Udrea susține că Dragnea culege acum ce a semănat. A acceptat să numească un premier al sistemului, iar acum acest lucru se întoarce împotriva lui. Dacă eu nu aș fi fost colegă cu domnul Tudose de Parlament și nu aș fi cunoscut la un moment dat în calitatea dânsului de deputat, cred că de Brăila, prin 2000,
2009, când eram ministru, v-aș întreba cine este domnul Tudose, cine a apărut cineva cu numele acesta în politica românească. Bun. Deci, nu știu, n-aș miza foarte tare nici pe domnul Dragnea, chiar dacă e ceva mai cunoscut, pentru că domnul Dragnea ne-a obișnuit cu lașitățile și cu încercările dânsului de a se înțelege cu sistemul. Îl mai păcălește sistemul că îl lasă în pace și că e bine așa să nu încerce să schimbe nici legile justiției, să îi pună miniștri pe care și prim-ministri pe care îi dorește, domnul Dragnea se lasă păcălit și face ce îi se spune. Cât de multă lașitate este în ceea ce face domnul Liviu Dragnea, nu că alții ar fi mai viteji pe scena politică, încât nu m-aș aventura să spun astăzi cine ar fi câștigător. S-a cerut să fie pus domnul Grindeanu, alt nimeni în politică. Păi, înțeleg că i-a cerut securitatea, noua securitate, prin domnul Klaus Iohannis. Liviu Dragnea în acest moment a ajuns la sediul PSD, îl vedem în imagine. Este o zi extrem de importantă și interesantă pentru întreg partidul. Se pare că astăzi se va tranșa jocul de putere în interiorul PSD. Practic, premierul Mihai Tudose a ridicat ștacheta foarte sus și nu prea a lăsat loc de negocieri până în aceste momente. Foarte puține lucruri declarate de către premier și implicit liderul PSD Liviu Dragnea înainte ca această ședință, una de extrem de tensionată, cum vă spuneam, stă pe cale să înceapă, o ședință în care se va decide practic solicitarea de remaniere a premierului, care a amenințat dacă nu se ia în calcul această revendicare a lui, ei bine, își va depune demisia. Așadar, interesant de urmărit ceea ce se va întâmpla în urma acestei ședințe. Până atunci vă spun că nici Tudose nu mai e Tudose. Episodul Grindeanu practic se repetă, numai că, spre deosebire de predecesorul său, actualul locatar de la Palatul Victoria, și-a schimbat integral discursul și nu doar în privința colegilor săi din PSD. Dacă în trecut premierul Mihai Tudose dădea semnale clare că străinii, Soros și multinaționalele sunt ceva dăunător pentru România, acum a mers la uzina Ford, unde a lăudat investiția americană. Cu 25 sau 27 de ani, prezența în România a unui nume gen Ford părea utopie. Am emoții ca un iubitor de mașini pentru ceea ce reprezintă Craiova pentru România, pentru ceea ce a făcut Ford pentru Craiova și pentru România. Repet, nu este puțin lucru ca o companie de asemenea anvergură, pionierii industriei auto, să fie în România. Se pare că Tudose și-a reconsiderat poziția față de companiile multinaționale și străini. Asta după ce în urmă cu o lună, premierul lansa acuzații peste acuzații la adresa băncilor și a multinaționalelor. Terente era copil pe lângă voi. Chiar era băiat bun. Am avut un cont în bancă cu o sumă minoră, în valută, era vorba de 500 de dolari. Da. Și după vreo 2 ani m-a sunat banca să-mi spună că nu numai că nu mai am banii, trebuie să mai dau 50 de dolari, că de fapt ei, comisionul prin care ei mi-au păzit și au avut grijă de ei și au dus la toaletă noaptea, dacă aveau nevoie sau le-au dat să bea apă când nu era sete, am mâncat fondul și trebuie să mai aduc și niște bani de acasă. De asemenea, Mihai Tudose susținea după ce a fost investit în funcția de șef al executivului că și miliardarul american George Soros încearcă să destabilizeze România prin atacurile la adresa președintelui PSD Liviu Dragnea. Se pare însă că răcirea relațiilor cu Dragnea l-a făcut pe Tudose să își reconsidere opinia față de străini. Continuă scandalul dintre BNR și miliardarul Ion Țiriac, purtătorul de cuvânt al Băncii Naționale Române. Susține că țara noastră riscă o investigație amplă a Comisiei Europene dacă executivul va ceda presiunilor făcute de miliardar și va deposeda banca de arenele BNR. Comisia Europeană nu va ierta guvernul dacă va deposeda Banca Națională de Arenele BNR printr-o ordonanță de urgență sau hotărâre de guvern, consideră purtătorul de cuvânt Dan Suciu. Acesta ar fi un act pe care guvernul și-l va asuma, dar în momentul respectiv Comisia Europeană va considera că este o formă de finanțare indirectă a guvernului, iar acele sume vor fi trecute la deficit. Există această posibilitate pe care Uniunea Europeană o ia în calcul în momentul în care de la Banca Centrală se preia o proprietate
state sau se duc bani spre guvern. Va fi investigată această chestiune și vor considera că e o formă de ajutor indirect, chiar dacă noi am fi, să zicem, de acord cu varianta asta mai mult sau mai puțin. Dar, repet, e o procedură care ar crea multe complicații suplimentare. Oficialul BNR a subliniat că banca are disponibilitatea de a găsi o soluție, dar nu prin naționalizarea propusă de Țiriac. Suciu consideră că miza este dată de faptul că toată lumea vrea să pună mâna pe arenele BNR și pe stadion, dar doar după ce acestea vor fi renovate pe bani publici. Tot scandalul s-a declanșat după ce Ion Țiriac a acuzat BNR că n-ar avea în regulă actele de proprietate a arenelor și a invocat faptul că acel complex ar fi bunul tuturor românilor. 23 de ani l-am jucat în acest loc, însă nu gratis. Noi am plătit lumină, apă, pază, exact cum e Bernabeu în Madrid și Roland Garros în Paris. Asta a fost leagănul tenisului românesc. Noi am crescut pe acel teren și au venit ele și ei după aia să joace tot acolo. Ce Dumnezeu face cu baza asta când a închis-o, în prima zi când a luat-o? Ion Țiriac a susținut că arenele ar trebui să ajungă gratis la guvern în condițiile în care BNR este tot o instituție a statului. Mirel Palada versus Mihai Goțiu, runda a doua, senatorul USR a fost cât pe ce o să dea din nou ochii cu cel care l-a bătut în platourile B1 TV. Asta chiar la televiziunea publică. Jurnaliștii de la TVR ar fi vrut să-i pună pe cei doi față în față. Dezvăluirile au fost făcute chiar de Mihai Goțiu, care a postat pe pagina sa de Facebook discuțiile cu cei din televiziune. Scenele din platoul B1 TV s-ar fi putut repeta. Televiziunea publică a dorit să-l invite pe Mihai Goțiu și Mirel Palada în aceeași emisiune. Luată la întrebări, producătoarea a dat vina pe realizatorul Claudiu Lucaci, fostul purtător de cuvânt al lui Adrian Năstase. Îmi puteți spune, vă rog, cum a venit ideea de a organiza o asemenea dezbatere cu Mirel Palada invitat? Ideea a fost ideea realizatorului Claudiu Lucaci. Care este problema? Da, vreau să știu punctul dumneavoastră de vedere al televiziunii publice, dacă considerați normal ca un agresor să fie invitat într-o televiziune și o dezbatere publică. Domnul Gătiu, eu nu l-am invitat pe domnul Palada singur. Sunt la poliție ca să-mi puneți 105.000 de întrebări. Goțiu nu s-a lăsat și l-a sunat pe Claudiu Lucaci. Realizatorul TVR susține că ideea i-a venit după ce Mirel Palada a scris pe o rețea de socializare că vrea să organizeze o dezbatere despre violență alături de cel pe care l-a bătut, Mihai Goțiu. Lucaci ar fi vrut ca această întâlnire să aibă loc chiar la televiziunea publică. Din absurd aș fi acceptat să discutați cu acest domn. Atunci presupun că aș fi discutat într-un cadru organizat, nu? Nu știu ce v-au zis colegii mei, dar discuția a fost următoarea. În cazul în care domnul Goțiu dorește să aibă o discuție cu acest domn Palada, pentru că e un cadru de dialog public, așa gândesc, așa ne imaginăm cu toții că discuția va fi publică, nu va fi undeva... Da, la tribunal. Cum? La tribunal, va fi publică. A, nu, eu vorbesc despre oferta acestui domn care a făcut-o public și a spus că dorește să discute. Lucaci a încercat să se scuze în fața lui Goțiu și să arunce vina pe colegii săi. Invitația colegii dumneavoastră a sunat cu totul altfel. Colega dumneavoastră m-a sunat și m-a invitat duminică, direct în cadrul emisiunii dumneavoastră, să particip la o dezbatere cu domnul Palada. Nu, a făcut o gafă, o greșeală, deci nu așa ceva. La final însă, realizatorul TVR a recunoscut că a vrut doar să îi pună față în față pe doi oameni care s-au mai bătut la televizor. Am un interes să fac o emisiune cu două persoane care acceptă să poartă un dialog public în urma unui incident grav petrecut într-o studio de televiziune. Asta da. Deci pentru a lămuri lucrurile, pentru a vedea ce se întâmplă, unde se ajunge cu violența verbală, pot accepta că este de interes public. Claudiu Lucaci a fost de-a lungul timpului implicat în numeroase scandaluri în TVR. Acesta a fost acuzat, printre altele, că a cenzurat protestele împotriva fostului premier Victor Ponta. DICOT s-a urcat din nou peste clanurile de cămătari. 10 de percheziții au avut loc astăzi în București, în județele Ilfov și Prahova. Vizitați demascați au fost interlopii din gruparea infracțională condusă de omul de afaceri Ștefan Petre, zis Fane. Poliția, ia toată masa,
30 de percheziții au avut loc într-o anchetă care vizează un caz de deturnare de licitații publice. Vizată a fost gruparea care ar fi condusă de Ștefan Petre Zisfane, persoană foarte potentă financiar, administrator al mai multor societăți comerciale. Acesta ar fi constituit alături de alte persoane un grup infracțional organizat specializat în comiterea infracțiunii de camătă. Oameni aflați în criză financiară luau bani cu dobândă de la gruparea lui Fane, dar pentru a beneficia de împrumut, aceștia începeau să gireze cu imobilul sau autoturismul de lux. Însă datornici nu apucau bine să se vadă cu banii în buzunar, că imediat erau executați silit de un executor judecătoresc aflat mână în mână cu interlopii. Odată executate, bunurile erau scoase la licitații, bineînțeles trucate, din care câștigători ieșeau de fiecare dată oamenii lui Ștefan Petre. Până în prezent, la percheziții au fost descoperite importante sume de bani în valută și monedă națională, autoturisme de lux care provin din cămătărie, precum și documente și înscrisuri care pot fi folosite ca probe. Procurorii Dico Timișoara au prins în flagrant 3 bărbați în timp ce încercau să vândă 1 kg de cannabis. Autoritățile au mers apoi la reședința unuia dintre ei, în localitatea Blajova, unde au găsit o cultură de sute de plante. Unul dintre cei 3 bărbați este un cetățean german de origine română. Împreună cu ceilalți 2 parteneri, cetățeni români, au reușit să facă o afacere prolifică din traficul de cannabis. Aceștia întrețineau mai multe culturi pe care, după recoltare, le uscau, tratau și ambalau într-o reședință situată în localitatea timișoreană Blajova. După aceea, cantitățile de cannabis erau comercializate angro în cantități de minimum jumătate de kilogram, către un cerc de dealer din Timișoara. Polițiștii au organizat un flagrant în urma căruia au depistat asupra inculpaților circa 1 kg de cannabis. În aceeași noapte, ei au efectuat percheziții la 5 locuințe ale acestora, unde au mai găsit 6 kg de droguri de mare risc. Cea mai mare descoperire a polițiștilor a venit însă la Blajova, unde au găsit circa 200 de kg de mucuri de cannabis, gata pentru a fi trimiși pe piață, precum și câteva sute de plante în curs de dezvoltare. De asemenea, la limita județelor Timiș și Caraș-Severin, au găsit alte 4 culturi de cannabis, a căror cantitate este estimată la câteva tone de cannabis. După aceste descoperiri, Tribunalul Timiș a dispus arestarea preventivă a inculpaților pentru o perioadă de 30 de zile. Laura Cotruța Chioveși răspunde acuzațiilor aduse de Dinu Pescariu. Șefa DNA a recunoscut că s-a întâlnit cu Pescariu în biroul său după ce acesta i-a solicitat o audiență. Chioveși susține că întâlnirea a avut loc în 2014, după ce fostul tenismen i-a mărturisit că vrea să discute despre unele date cu privire la dosarul Microsoft. Pescariu are la bază un denunț al lui Dorin Cocoș, pe care Pescariu l-a denunțat la rândul său într-un dosar precedent. Laura Cotruța Chioveși susține că pe 21 iulie 2014 Dinu Pescariu a solicitat în scris să fie primit în audiență de procurorul șef al DNA pentru a discuta în legătură cu domeniul de activitate al instituției pe care o conduce. Din nota de audiență a întâlnirii reiese că petentul a menționat că afla din informațiile vehiculate în spațiul public că DNA a deschis o anchetă referitoare la dosarul licențelor Microsoft și ca urmare a menționat că dorește să se prezinte la procuror și să discute despre eventuala sa implicare în acel dosar. Întrucât dosarul era înregistrat la secția de combatere a infracțiunilor conexe infracțiunilor de corupție, fiind în lucru, petentul a fost îndrumat să se prezinte la procurorul de caz pentru a-i prezenta acestuia toate aspectele legate de caz. Reacția lui Chioveși vine după ce Dinu Pescariu a vorbit în premieră despre vizitele sale în biroul șefei DNA. Cu Laura Cotruța Chioveși și v-ați întâlnit vreodată? Da. Când? Unde? M-am întâlnit. La dânsa în birou. V-a chemat? M-am întâlnit la dânsa în birou. V-au cerut cei de la DNA să faceți denunțuri? Da, mi-au cerut. Și ați făcut? Evident că am făcut. Am fost în relație apropiată.